Dom'le, aici este o legătură între piatra de pe Sărmătieș, Sfinxul de pe Sărmătieș, eu îi spun Sfinx, care se vede de la Petrosul încoace și care are o legătură cu creasta cocoșului, deci cu energia vulcanică a crestei cocoșului. Cat într-o noapte, când veneam de la un material, a fost o lumină stranie. Sigur, este un spațiu foarte misterios în zona Gutinului. Deci de la șoseaua unde mașinile urcă singure, fără combustibil, care e o raritate, cred că, în Europa, puțin mai sus, deci către Gutin, către craterul vulcanului, este un spațiu unde, pe o porțiune de 200 de metri, sunt brazi la 2-3 metri, deci pe care am găsit noi, erau arși de sus, spăliți. E un câmp magnetic care mulți lasă mașinile și merge mașina în col. Știți, e un pic de pantă. Nu. Și merge în col. Zice că este un câmp magnetic, apoi nu știu care e situația exact, nu pot să dau detalii ca un specialist. Facem măsurătorile să vedem într-adevăr dacă panta cum este. Problema ar fi în felul următor. Mașinile urcă la deal. Asta este o chestie împotriva câmpurilor fizice existente ale naturii. Luând profilul longitudinal pe axa drumului, circa 110 metri, au rezultat următoarele cote. Panta este